Ziua Internațională a Romilor a fost sărbătorită și în municipiul Drobeta Turnu Severin, la pădurea Crihala. Evenimentul a cuprins o paradă a portului specific, dar și un spectacol artistic. Alături de cetățeni au fost prezenți președintele Consiliului Județean Mehedin Țeladin Georgescu și prefectul județului Alin Isuf. Ziua Internațională a Romilor este sărbătorită de comunitatea internațională anual în cinstea recunoașterii culturii, istoriei și drepturilor milioanelor de rom din toată lumea, dar și pentru a atrage atenția asupra provocărilor de discriminare cu care se confruntă comunitățile de rom din Europa și de pretutindeni. Această zi a fost marcată și în municipiul Drobeta Turnu Severin, la pădurea Crihala. Președintele Consiliului Județean Mehedinț, Aladin Georgescu, a fost prezent la eveniment și a felicitat comunitatea romă pentru faptul că păstrează cultura, tradițiile și obiceiurile. De-a lungul mandatelor sale, șeful de la Consiliul Județean a susținut minoritățile etnice, găsind soluții la problemele comunității în care trăiesc. Este o zi importantă în viața comunității dumneavoastră, dar și în viața județului nostru, chiar dacă este sărbătorită cu o săptămână întârziere, dar totuși ziua de 8 aprilie reprezintă o zi importantă în agenda instituției pe care o reprezint, în agenda Consiliului Județean Mehedinți. Sunteți o comunitate numeroasă, respectată în județul nostru. Mă bucur că aveți persoane care să vă reprezintă la nivel județean și la nivel local. Dar cred că este loc și de mai bine, cred că niciodată nu este târziu să vă desemnați câți mai mulți reprezentanți care să candideze atunci când sunt alegeri locale. Pentru că e bine ca acolo unde dumneavoastră aveți comunități semnificative să aveți totuși reprezentanți în Consiliul Local, pentru că ei știu cel mai bine care sunt problemele dumneavoastră, necesitățile dumneavoastră și pot să îți spună punctul de vedere în consiliile locale. Pe de altă parte, respect obiceiurile dumneavoastră, tradițiile, văd că faceți eforturi în fiecare an să vi le păstrați. Consider că ceea ce este bun se poate transmite, se poate prelua de la o comunitate la alta, pentru că în societatea în care trăim, în societatea mehedințeană, toți avem obligația să ne aducem un aport semnificativ, să facem pași importanți în dezvoltarea acestei societăți. Fie că aparținem unei minorități etnice sau alteia, fiecare avem responsabilități în reziliența comunității, iar în această perioadă dificilă din punct de vedere economic, este bine să dăm dovadă de solidaritate. Cel puțin 10 milioane de cetățenii romi trăiesc în Uniunea Europeană, în ciuda măsurilor care interzic discriminarea. Mulți romi sunt încă victime ale prejudecăților și excluziunii sociale. România Democratică și Uniunea Europeană s-au clădit pe libertate și toleranță. Romii trebuie să aibă posibilitatea de a-și valorifica întregul potențial și de a se implica în viața politică, socială, economică și culturală. Cadrul strategic al Uniunii Europene, privind romii pentru următorii ani, pune un accent mai puternic pe diversitate și vrea să se asigure că strategiile naționale răspund nevoilor specifice ale diferitelor grupuri.